Bună, sunt Alisa și astăzi vreau să vă prezint toată curtea mea. Să începem. Prima dată am iepurașii aici, în spate. Iepulașii mie e obiecție. Ce faceți, mă, voi, iepulașii mie? Așa, el este Lică. Dați să văd blănița. Nu, el este Puffy și el este Lică al meu. El este Lică al meu, iar el este Puffy al lui verișorul meu. Și aici sunt găinile tata bunicului meu, care sunt super urâte. Mă rog. Aici avem iarbă. Doi căluți aici, în această parte. Aici avem o tablă, aici un butoi, aici ținem bicicletele. Aici o magazie. Bună! Ea este mami, iar el este tati. Așa, curțim. Două flori. Și am grădina, care nu se vede pentru că e foarte mult soare afară și este totul numai verde. Aici este casa mea. Aici este o bicicletă și aici continuă casa. Geam, zid. Aici la fel face parte din grădină. El face parte din casa. Așa. Cum o să vedeți grădina mai bine, uitați. Nu se vede chiar foarte bine. Aici am așa un loc. Aici am gazonul meu. Este fântâna. Și aici este cățelușul meu, Bobu, care este cel mai dulce cățeluș din întreaga lume, el. Uitați ce dăcuțe. O, iubirea mea. Așa. Și cam asta e tot turul casei, curții mele. Pa, pa!